Bună ziua și bine ați revenit la Muzeul de Artă din Romană. Iată, într-o zi frumoasă, noi speram ca în o timpul să țină și mai mult cu noi, dar o facem noi să fie frumoasă aici în interiorul Muzeului de Artă, așa cum v-am obișnuit de mulți ani. Din păcate am avut acea perioadă în care, să zicem, am luat o mică pauză la întâlnirile cu publicul larg și am avut, să zicem, mai puține vernisaje. S-au mai întâmplat ele, dar fără dumneavoastră. Ne-a fost dor de dumneavoastră și iată că a sosit momentul să ne revedem și cum altfel oferindu-vă o magistrală expoziție, o expoziție pe care o așteptam de mult, așa complexă și completă cum ne oferă de data aceasta din nou și cum ne-a obișnuit de altfel maestrul romașcan Mihai Olteanu, căruia îi spunem bine ați revenit la Muzeul de Artă din Roman. Bine v-am. Și felicitări pentru cele 180 de lucrări expuse de data aceasta pe simezele muzeului nostru. Trebuie să recunosc că câteva dintre acestea au rămas în depozit, poate data viitoare. Cu 300. Trebuie să împrumutăm o clădire pe lângă aceasta care o avem și cu siguranță o să avem un spațiu adecvat și potrivit pentru maestrul Olteanu. Spuneam că o așteptam de mult, deși în ultima vreme știm cu toții domnul Mihai Olteanu s-a manifestat foarte des prin creația sa și deja noi știm, din 2 în 2 ani aveam programat personal Mihai Olteanu. Pentru alții poate o să spună, da, doar Mihai Olteanu în Roman? Iată că da, pentru că, de ce nu, trebuie să recunoaștem, la momentul de față Mihai Olteanu este cel mai puternic artist al Romanului. Puternic în ghilimele. Să vedem dacă avem și așa, dar în ceea ce privește puterea de creație, și să ne uităm, deja am vizitat, da? Că v-am lăsat timp de început, că știu că întotdeauna prima impresie și impresiile dinainte de vernisaj sunt cele de mai impact. Și cu siguranță ați sesizat. Un univers absolut, deci pornim de la peisaje. Floralul care întotdeauna ne-a cucerit. Compoziții, avem citadine, avem rurale, avem toamnă, avem primăveri și o surpriză plăcută, deși și până acum la celelalte personale de domniei sale ne mai strecura câte un portret, două, câte o grafică, două, așa, doar așa, ca să ne provoace. De data aceasta a venit cu o sală, cei drept, nu cea mai mare, data viitoare sper mai mare, pentru că de mult îl doresc de la domnul Olteanu să avem în expoziție multă grafică. Și iată că avem de data aceasta portretele. Și cu siguranță le-ați sesizat, acele portrete din prima sală, de la intrare, portrete de tineri, portrete de fete, portrete de balerine, portrete de bătrâni. Și cu siguranță ați observat, v-a atras și impactul acelor priviri, da? De la puritatea copiilor, puritatea tânărilor, blândețe, duioșie, la înțelepciunea bătrânilor sau, de ce nu, la acel dramatism psihologic pe care îl transmit anumite personaje care ne vorbesc deja despre viața prin care au trecut, despre poate chiar momentul prezent prin care trec și care, hai să nu reducem și la ce am avut noi de curând, pandemie. Dar o surprinzătoare și o excelentă abordare a acestor portrete, scoțând în evidență în mod aparte psihologia personajelor pe care domnul Olteanu le-a redat pânzei, hârtiei de data aceasta, cartonului. Și este interesant că a folosit și diverse tehnici. Avem pastel, care, iată, o încântare, o plăcere la pastel, întotdeauna avem acea absorpție, acea extraordinară încântare a culorilor calde și duioase care ne învăluie. Și revenind la majoritatea lucrărilor prezentate de Mihai Olteanu în această seară, descoperim în ruralele și în citadinele sale acea învăluitoare, eu știu, amintire, aducerea minte, a acelei atmosferi de trecut,
acea simplitate de la țară, acea sănătoasă simplitate și atmosferă, da? Dacă ne gândim la acele câmpuri, acele dealuri, cu mici căpițe sau în bătaia vântului sau în furtuni, avem acolo câteva bisericuțe la fel. Ia uitați-vă, tonurile de griuri, de albastru, învolburări extraordinare, grațioase în același timp, dar cu vibranță. Toamnele, ia uitați-vă, câtă bogăție, câtă solare și în același timp transmițându-ne o anumită melancolie. Așteptăm și noi toamna, dar am scăpat de ea, știm că sunt frumoase. Este un anotip îndrăgit de artistul nostru și iată că îl redă pânzelor într-un mod aparte. Citadinele, din nou, aici, dacă stăm bine și analizăm, descoperim aceste clădiri. Clădiri vechi, clădiri în ruină, clădiri cu o arhitectură deosebită și poate că aici cel mai mult Mihai Olteanu parcă își dă examenul de arhitectură. Și chiar avem aici alături un arhitect, nu se știe, poate că... Cam asta vreau să zic, dar nu vreau să o zic cu clas tare, că nu știu. Da, în general, dacă observăm, lucrările lui Mihai Olteanu sunt arhitecturale, pentru că fiecare peisaj, fiecare floare, fiecare citadină, fiecare rurală, parcă ar fi o construcție, o construcție a sufletului, a trăirilor și a emoțiilor lui Mihai Olteanu. Trecând de peisaje, pe care putem vorbi mult despre peisajele domniei sale, ajungem la floral. La floral, cu siguranță, ne oferă cel mai mare regal. Flori de primăvară, flori de toamnă, de la roșu pasional la galbenul auriu, soarele, solarul, toate ne cuceresc, ne atrag și ne invită să le culegem. Așa cum cineva spunea la compoziția cu gutui, că ne vine să le luăm. Ori câte una, ori toată lucrarea. De ce nu? Cel mai bine. E cel mai sănătos și cel mai de efect. Exact. Sau acele... De acolo avem acei scaieți. Ia uitați-vă, parcă deja ne aflăm în acea poieniță cu acei scaieți care am uitat deja că ne înțeapă, nu? Doar ne învăluie cu... parcă transmit și o aromă deja când ne uităm la ei. Și ca să nu mai vorbim de maci, macii care ne cuceresc, macii de la Costinaiști, Costinaiști... Și aici, nu mai știu de unde, dacă aveți și de la Corfu? Așa, da, ia uitați-vă. Avem și maci românești și maci de peste hotare și aduși aici la Roman. Sunt multe de spus despre lucrările și creația maestrului Olteanu, dar cu siguranță v-ați dat seama, lucrările vorbesc de la sine. Fiecare și are povestea, fiecare și are, eu știu, dramul de farmec și de cucerire, pe care, de savoare care ne-l oferă și cu siguranță o să plecăm cu toți încântați de aici. Dar, spuneam încă de la început, este o expoziție aniversară. De ce aniversară? Și chiar pomeneam că a punctat-o foarte bine. Deci, expoziția aniversară, punctată foarte bine de domnul Olteanu. Expoziția se numește 6.0. Poate mulți dintre dumneavoastră deja știți de ce. Domnul Olteanu a împlinit de curând o vârstă 6.0. Așa, noi vă urăm la mulți, mulți ani, plin de culoare, multă putere de creație. Și să ne încântați cât mai mult timp cu frumoasele domnul vostru, florale, peisaje, portrete și tot ce rest. Mai aștept de la dumneavoastră, tot timpul o spun și parcă anume faceți grafito. Știu. Știu că există. Așa. Și poate puțin știți, lucrează și sculptură. Așa că pe viitor așteptăm o expoziție și mai completă, și cu sgrafito și cu sculptură. Ce spuneți?
Spun că ar mai trebui mărit muzeul. Eu asta spun de mult celor de mai de sus, așa. Avem nevoie de un spațiu mai mare, e clar. Deja ne depășește nu doar spațiul expozițional, ci și depozitul, pentru că chiar în ultima perioadă am avut donații generoase și venind vorba de donații generoase, de curând am avut o expoziție la fel aniversară, Roman 630. Romanul a împlinit anul acesta 630 de ani de la prima atestare documentară, ca să nu confundăm cu zilele care urmează. Așa. Noi, muzeile, am sărbătorit documentul. Iar în expoziția respectivă, cele mai multe lucrări au fost din colecția muzeului, deci donate, care ne aparțin și țin să specific câteva nume, numele mari ale artei plastice romașcane, Gheorghe Iliescu, Grigore Andriescu, Mihai Simion, Florin Mareș și o mare parte dintre lucrări au aparținut domnului Mihai Olteanu. Pentru că, alături de cei pe care am onorat, Gheorghe Iliescu, Grigore Andriescu și, ca să mai amintesc, Constantin Bârjoveanu, Victor Stanciu, acești artiști au acordat o atenție deosebită romanului, citadinelor orașului nostru, mușatinului nostru oraș. Așa cum am descoperit la Stanciu, la Bârjoveanu, la Gheorghe Iliescu, multe dintre căsuțele acelea vechi, frumoase, cu o arhitectură deosebită, care încununau orașul nostru și care multe dintre acestea acum, în momentul de față, nu mai există. Iată că noi le păstrăm prin pânzele acestor mari artiști și, v-am spus, o parte din lucrări aparținau lui Mihai Olteanu. Cred că la momentul de față este singurul din roman care acordă o atenție deosebită acestor clădiri, astfel că aceste picturi, aceste creații picturale devin document. Cel puțin pentru noi sunt document și pentru mulți dintre cei care au trecut pragul muzeului a fost o încântare să revadă spații și locuri și de altă dată din Roma, în care multe nu mai există. Iar domnul Mihai Olteanu, spre exemplu, am avut prezentări Casa Hogaș, Casa Mareșal Prezan, câteva case de cu arhitectură deosebită de prin și de prin Anton Pan avem câteva. Ce mai aveam? Deja am și uitat, că erau multe. Da, zona lipovenească, care a avut o atracție deosebită, așa cum arăta odată și era de iarnă. Așa, iarnă. O iarnă superbă. Acum nu prea mai arată așa, dar parcă aducere aminte. Da, lucrarea există. Deci, lucrarea există, zona, să zicem că s-a mai schimbat. Și pe noi ne-a încântat foarte mult acest lucru, că am avut la cine apela pentru aceste lucrări deosebite. Va urma și partea a doua și l-așteptăm cu lucrări noi, pentru că este o provocare și pentru artiști și pentru noi. Să adunăm cât mai multe lucrări reprezentative și care să reprezinte locuri și oameni din roman. Cred că deja am vorbit prea mult, nu mă gândeam să vorbesc așa de mult, pentru că aș vrea să-i dau cuvântul și domnului Mihai Olteanu. Ce vreau să vă mai spun, că este cea de-a 16-a expoziție personală a domnului Olteanu. Nu doar aici, bineînțeles. Felicitări din nou! Pe lângă multiplele participări la expoziții de grup și colective, la fel nu doar la Roman, deci are o activitate expozițională extraordinară și are cu ce, nu? Și de ce? Felicitări încă o dată și vreau să vă dau cuvântul, să spuneți și dumneavoastră câteva cuvinte, așa. Păi, mi-au mai rămas doar câteva de spus. În primul rând, vă mulțumesc tuturor că m-ați onorat cu prezența. Este o mare bucurie să văd că pot expune, dar în același timp că lucrările pot fi văzute de cât mai mulți oameni. Până la urmă, scopul oricărui artist, oricărei lucrări, este să fie văzută, să ajungă la sufletul oamenilor. Nu lucrăm doar de dragul lucrului, nu facem o expoziție doar de orgoliu. Eu consider că expun doar în momentul în care am ceva de spus și dacă am cu ce să spun. Este adevărat că
expoziția putea fi numită simplu 60, dar având în vedere că nu mi s-a promis niciun fel de tort, nici cu lumânări, atunci am găsit o altă formulă, să găsesc o formulă care să fie cumva cu rezonanțe și plastice. Și atunci un 6.0 pentru foarte multă lume semnifică cumva și o trimitere la modul online, ceea ce înseamnă un nou mod de a reporni ceva, pentru că orice an, pentru orice artist, cred că reprezintă un nou început. De ce nu? Chiar și după 60 există viață și asta rămâne să demonstrezi, bineînțeles. Nu este chiar obligatoriu să nu fie prezent. Dar cu atât mai mult vă puteți baza pe mine, pentru că la modul în care reușesc să îmi cizelez ideile, să aduc altele, modul în care reușesc să le transpun, îmi dau convingerea că ne vom mai întâlni. Expoziția este structurată cumva pe lucrările din ultimii aproximativ 10 ani, undeva la 7 ani, când iarăși la un 5.0 a existat o altă cotitură în viața mea. Din momentul acela m-am dedicat exclusiv artelor plastice, adică asta înseamnă că și încerc să mănânc și să-mi plătesc facturile din ceea ce fac. Și am considerat că o să aduc în expoziție lucrările cele mai importante pe câteva perioade. Sunt prezente lucrări din taberele la care am participat, taberele de pictură din diferite zone ale țării, majoritatea reprezentând zone urbane, dar și rurale, începând cu Craiova, Plopeni, Curtea de Argeș și Cavnicu, inclusiv din tabăra externă din Corfu. În rest sunt peisaje și locuri din multe zone ale țării, preponderent, bineînțeles, Neamțul, pentru că pare ciudat, dar unii sunt și un pic de patrioți locali. Și sper că prin ceea ce am reușit să aduc acum, reușesc să vă fac să aveți o idee cât mai clară despre ceea ce fac, despre modul în care gândesc ceea ce fac, și consider că în momentul în care vezi toate aceste lucrări prezente în fața oamenilor, este ca un fel de examen, de ce nu, chiar și la 60 dăm examene, și sper că vă puteți bucura de ceea ce vedeți. Vă dați seama, din motive foarte clare, nu am invitat un critic, ar fi fost destul de greu să suport critica, așa că am preferat să mă critic singur și sper să fiu criticat de fiecare de dumneavoastră în parte, pentru că întotdeauna consider că asta nu poate să fie decât benefic, cu condiția ca și eu să le și aud. Deci sunt dispus oricând, oricum, la orice părere, de ce nu la orice discuție. Putem să discutăm până la ora 24 astăzi sau în orice altă zi, timp de o lună și ceva, cât va fi expoziția deschisă până pe 30, dar luna viitoare. În seara aceasta, câțiva din prietenii mei buni au răspuns invitației de a mă însoți la Noaptea Muzeilor. Sper să vă placă ce v-am pregătit. Vom face o seară demonstrativă cu lucru live, în diferite tehnici, în fața dumneavoastră. Dacă vă întoarceți, va fi în spatele dumneavoastră, nu este chiar o mare tragedie, dar consider că fiecare dintre noi va avea câte ceva frumos de spus. Și cum noi știm să spunem de obicei, sub forma unor lucrări, a unor schițe, a unor crochiuri, fiecare ce va dori să facă în seara aceasta, sper ca în felul acesta să arătăm un pic și din bucătăria noastră. Este o zonă care majoritatea dintre dumneavoastră nu ați avut acces, dar cu ocazia asta puteți să vă faceți o părere cumva la ceea ce înseamnă începuturile unei lucrări
Și când vreți să vedeți finalul, vă mai uitați un pic pe simeze și se poate intui. Încă o dată vă mulțumesc pentru prezență și pentru susținerea tuturor și sper să ne revenim și la următoarea. Nu va fi tot 6.0, eu zic un 7.0 sau 7.1. Vedem. Să știți că este viață și după 7.0. Eu vă spun... Nu, eu am luat-o încet, părerea mea e... În mod normal, eu accept 1.0.0. Încă o dată mulțumesc și vizionare plăcută, sper să vă fie pe plac. Mulțumim! Iată că este și un orator deosebit. Norocul domnia sa. Că tot vorbeam despre acele arhitecturi, acele citadine care reprezentau romanul. În această expoziție nu o să vedeți lucrări care reprezintă romanul, pentru că, am zis, va urma și o parte a doua și îl păstrăm pentru atunci. În schimb, o să vedeți citadine sau rurale din alte zone și l-a pomenit domnul Danu, Craiova, Plopești și așa mai departe. Deci romanul lăsăm pentru la toamnă, pentru că tocmai a fost vizionat de curând. Încă o parte importantă din viața și creația domnului Olteanu, care se întâmplă în ultima perioadă și, zic eu, foarte constructivă, apreciabilă și, de ce nu, sper eu, de viitor și cu mult succes, este aceea de dascăl, de profesor. Chiar dacă nu se consideră dascăl sau profesor, de câțiva ani predă la școala Olofart, din Roman, a domnului arhitect Iulian Negru și a soției sale, Cecilia Negru, și copilașii care merg acolo să învețe tainele picturii penelului de la Mihai Olteanu, sunt sigură că sunt foarte încântați și cred că aveți un număr mare, trebuie și lui Iulian un spațiu mai mare din câte am înțeles, nu? Așa este. Și cu siguranță îi face deosebită plăcere domnului Olteanu ca acum, la 6.0, să o facă și pe dascălul. Și chiar este nevoie, pentru că acolo copiii iau contact cu alt fel de pictură, nu ca aceea de la școală și așa mai departe. Și zic eu că este un pas binevenit în spațiul romașcan, pentru că ducem lipsă de așa ceva. Da, spunea domnul Olteanu că ne-a pregătit ceva deosebit în această seară, pentru că urmează Noaptea Muzeilor, până la 24, noi vă așteptăm să ne vizitați pentru a-i vedea pe artiști la lucru. Deja prietenii noștri de la Bârlad au sosit, le urăm bun venit, domnule Teanu, domn Pălie și așa mai departe, ne bucură enorm pe prezența lor, este un grup aparte, un grup de prieteni care au răspuns tot timpul favorabil invitației noastre și iată că și de data aceasta. Chiar am să vă povestesc că de curând la expoziția 630 am avut un grupuleț de copilași și unul dintre pitici și-a adus aminte că acum câțiva ani în colțul de acolo un domn cu barbă albă i-a făcut portretul și m-a încântat extraordinar fiind vorba de domnul Olteanu și chiar l-am anunțat că trebuie să vină și anul acesta pentru că domnul cu barbă albă este prezent și anul acesta la noi. Iată câte avea, să zicem, activități și implicări ale maestrului Mihai Olteanu în viața artistică a romanului. Spunea ceva 6.0, nu avem nimic? Ce spuneți? Mulți ani trăiască! Și fericire la mulți ani să trăiți.
mulți! Mulțumesc tare mult! La mulți ani! Ați dat surpriză! Iașa! E pentru bunița mea fizică! Las-mi apuc și eu! Mulțumim prietenilor cu ajutorul căruia am pus la cale surpriza, Iulian și Flavian. Vă mulțumim și... Era ideea să iasă totul în formă de paletă, dar a ieșit doar o jumătate de paletă. Paleta este acolo. Da, este, da. Ce pot să mai spun? Vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de noi în această seară. Noi ascundem tortul, revedeți după. Da. Și, bineînțeles, vă invităm să servim din tortul domnului Olteanu și, bineînțeles, din lucrările domniei sale. Vă mulțumesc și o seară plăcută și vă așteptăm la noapte. Nu felii din lucrări. Nu felii din lucrări. Nu. Da, domnul Olteanu, sigur, sigur. Ceva. Portret? Un desen, dar bine, dacă e timp, domnul George Olteanu. I-am scris și ceva. Oh. Da, sigur, sigur este. Sigur. Nu, nu, lăsați, că merge și așa, fără... Așa, ia să vedem dacă... Aoleu, și eu n-am ochelarii aia care... Să-l citesc eu? Vă rog. Faptul că s-a făcut liniște. Jur că nu mi se datorează mie. Maestrului Mihai Olteanu, într-o prietenie, George Leteanu. Nu aș fi crezut că mai sunt lucruri unde marile spirite te întâmpină și te protejează de duhurile rele, să iai aminte și să-ți lași sentimentele în voia adierilor. Romanul și-a definitivat locul, cu prioritate, în sufletul meu, unde altădată era ceva pastelat, care doar istoria te mai îmbia să mai poposești în timp pe meleagurile romașcane. Nu știu dacă pot să-mi pun sensibilitatea sufletească pe acest fond muzical poetic. Vreau să remarc că cei care fac parte din această mare a familiei de artă sunt oameni fericiți și veșnic cu izvorul de bunătate în ei. Puternica impresie care a săpat de-a lungul timpului în sufletul meu, s-a dovedit benefică, apăsătoare și emoționantă. Însă emoția mea păstrat-o foarte greu, pentru că am trăit clipe minunate cu maestrul Mihai Olteanu în adevărate tabere de creație și nu numai. Alergam cu o viteză îngrozitoare către apus. Această alergare este, de fapt, imortalizarea veșniciei din jurul nostru, cu cele mai simple și rudimentare mijloace. Mă simt emoționat în mijlocul vostru a mă pronunța și a-l felicita pe maestrul Mihai Olteanu, un neobosit al penelului. Țin să vă mulțumesc tuturor, în special maestrului și nu în ultimul rând organizatorilor, pentru acest minunat eveniment de o reală frumusețe. Arta este singura salvare, reprezentând viața ca un joc. I-a scris Wagnerului lui Ludovic al II-lea. Arta transformă cele mai înfricoșătoare aspecte ale vieții în tablouri minunate care ne înalță și ne alină. În sala asta, în care m-am ascuns printre voi ca să scap de mine și să mă reculeg cu toate clipele ce trec. Vă repet, faptul că s-a făcut liniște, jur că nu mi se datorează mie, ci lui. Cu ocazia vernisajului maestrului Mihai Olteanu, la o zi mare, la Muzeul de Artă Roman, George Leteanu, Vulturești, 14.05.2022. Și aici este un portret care reprezintă, am intitulat eu, Sinfonia Cioburilor. Deci, când am făcut o tabără de creație la București, Mihai Olteanu se odihnea după atâta muncă și un pisic, dormea exact pe urechea
Bolnavă. Bolnavă, da. Puteți îndreptați. Da, da. Ei, și am încercat să fac, mă rog, o schiță, să-i omânez maestrului cu ocazia asta. Bătrân, bătrân, dar viu. Păi da, trebuie, trebuie să... Da. Mulțumim mult! Mi-ar fi fărut bine să aibă ochelare domnul Leteanu, este un povestitor extraordinar și ar fi citit mult mai frumos și mai bine. Mulțumim! Iată surprize plăcute, sper. Să pare că noi singura este deja a doua și ambele la fel de plăcute. Și am uitat. Am uitat să mulțumesc în special organizatorilor. Pentru că, într-adevăr, au fost supuse la ceva muncă, trebuie să recunosc că nu am crezut nici eu că vor reuși să expună atât de multe lucrări într-un mod în care să și meargă foarte bine. Și din cauza asta sunt veșnic recunoscător. Mulțumim! Am avut cu ce? Contează. Vă mulțumim de noi. Dacă mai este cineva care dorește să spună ceva. Care-i povestea îngerului? În spate. Este bine dispus. O întrepătrundere între două tematici. Nu este o poveste specială. De data asta. Asta nu înseamnă că nu va fi reluată. Este una dintre primele lucrări dintr-un ciclu între care va urma. Este o tematică care cumva încerc să o combin. De la portret cu peisaj, de la portret cu flori și unde îngerii și-au locul lor. Nu doar varianta cea mistică, ci și o altă variantă, poate este tot un misticism, dar unul made olteanu. Nu-l... Era în spate și nu mai știam de el. Da, altcineva, poate? Iulian, n-ai vrea să ne povestești de colaborarea ta cu domnul Olteanu? Ați auzit deja, fără cuvinte. Pe lângă aspectul de profesor, nu știu, trebuie microfonul să ai, vreau ridic volumul. Dacă ține mai. Cred că, da, tot spre domnul profesor îndrept. Spuneai foarte bine de domnul profesor Mihai Olteanu, da? Da. La galerie, la noi, domnul profesor Mihai Olteanu este și prietenul Mihai Olteanu, nu, prietenul Mihai, ca să fiu mai direct, așa că aș vrea să sublinez un lucru înainte de toate. Am intrat în expoziție și mi-au dat lacrimile de emoție, lucru care îl simt și acum. E ca un recul, așa ce îl simt. N-am avut de mult asemenea emoții. Are lacrimi pe obaz. Trebuie să punem macro sau cum se cheamă. Sunt la fel de profund îndatorat dumnealui că ne susține, ne ajută, ne-a ajutat întotdeauna. Este o persoană dedicată artei, aș zice. Nu știu dacă te-a venit un ajutor, Marius, așa. Mulțumesc! Împreună cu prietenii de la Vaslui, au făcut momente superbe în roman. De aceea, astă seară, susțin și eu acest moment cu a mea fiică, la fel de artist, ca, și să vin aici ca și reprezentat al copiilor de la școala de artă Olofart, nu? Au învățat foarte multe de la domnul Mihai. Ce să zic, nu cred că pot să zic că îl invidiez, îmi doresc să calc pe urmele dumnealui. N-am iubit uleiul, ca să zic așa, până la dumnealui. N-am iubit cuțitul, nu ăla de pâine, ăsta de ulei până la dumnealui. Nu știu, ne inspiră întotdeauna. Am mai zis că ne ajută, pot să mai zic de 1000 de ori. E același lucru, la fel de superb. Ce să-i urez? Ani mulți, multe expoziții, multe expoziții. Mi-a deschis acum o cale cu acel tablou cu îngerul. Intuiesc ce vrea să facă și cred că o să merg pe urmele lui și o să fac eu ceva. M-a stârnit așa puțin.
ce să zic, îmbucurător faptul că lasă ceva în urmă, lasă copiilor foarte mult din cunoștințele dumnealui și din felul dumnealui de a fi. Copiii iubesc enorm. Ce? El e cu glumele alea, ce e asta? Dă-l la gunoi. Folosim interjecții. De mult n-am mai folosit interjecții într-un speech. Dar e minunat. Mă simt extraordinar de fericit că l-am ca prieten. Deci fără nicio problemă. Restul se leagă una cu alta. Și școala și arta. Mulțumesc mult! Cum e să-l ai ca profesor pe domnul Mihai Olteanu, pe maestrul Olteanu? Vreau să spun că mă simt onorată să-l am ca profesor. Chiar am trecut săptămânile trecute pe lângă un magazin în care era expusă o lucrare de-a dumnealui și am fost foarte, foarte fericită că l-am avut ca și profesor și că încă îi sunt elevă și sper să fiu cât mai pot, cât mai mult. Foarte frumos! După program. Trebuie să am grijă. Da. Și nu știu, am căpătat foarte multe lucruri noi și informații de la dumnealui și cum am mai spus, sper să învăț cât mai multe și să ajung și eu la un moment dat. Nu cred că chiar ca dumnealui, dar poate, de ce mai nu? Mult? Nu? Se întâmplă ca ele să depășească maestru, se întotdeauna, poate? Întotdeauna, când e bine. Da, cum să nu? Mulțumim, Elena, și mult succes la școală! Mulțumesc! Și noi mulțumim! Cred că, cu siguranță, de fapt, n-am spus destul, nu s-a spus destul despre Mihai Olteanu, mai sunt multe de spus. Poate le spunem la viitoarele vernisaje. Deocamdată vă invităm la tort. Vă mulțumim încă o dată, o seară frumoasă. Vizionare plăcută. Și încă o dată mulțumim. Da. Da.